în față, dai slash P. Pe 39. Ai auzit care e de e lângă HP. Da, uite, merg. Eu zic din experiență, nu de alta. Dar tot din momentul că blochează. Trebuie să slash P. E bug de la Ah, jos. păi te duci în parcare, mă. Îmi dă SMS water ăla, ci că gunci, ai locuri, ci că fac eu da, ci că face ce pe lidere. No, frac! Mamă, ce animale infecte, Crisus! Dau E pe ăștia, fără doamne, ceas. că ca modurile morților măsii. Bă, treaba asta, ci că o scuit, zic eu da, nu stau. Da, ăla mi-a dat, cred că de când am lider vreo 3 SMS-uri dacă am loc la. Poligos, drăguță mină! Stau la toți anonimii. Poligos, pasme, paleta! Poligos pasme. Dar dacă și ăla se dă pe trăcă o pișcă. Mamă, Și el pățit. Mamă, dar fac echipă, Vescan acum, făceau echipă. Stai, frate, hai, da. mă, Gunci, prea jugoși oamenii tăi, mă, vati să stea pe... O, te-l bag pe info personala. Da, ce-mi gâtul, mă, de șofer bă. Te mare. Mamă, Da, ia ce-ți dau? uite pe ăsta, asta s-a plimbă cu mașina pe ăsta. Bă, dar voi unde sunteți, mă, unde mergeți? Bă, l-ați băgat pe Iașin? Nu. Ia uite, așa avem pas. Dă-i dracu, bag eu. A, l-a omorât. Ce sunt ăștia, bă? M4 low, iechi, bă. Nu, nu, Da, cu că să da. mine în 4 loc și a dat Deagle, bă. Cred că la turbează. Până îmi refac o mafia să vă văd ce faceți voi, că vă dau aia fie, dar nu mai știu pe voi. Ăștia cu MP5 tot tău. De ce nu mai e MP5-ul? L-a ridicat de la ai tăi, măi, nobule. La tăi vineau cu MP. Da, de la ai mei sigur. Sunt și ai mei proști, dar chiar așa cu MP5-ul. Da, mă. Ăla am omorât pe unul și avea MP5-ul. Băi, da! A, pot, nu vreau. Ce animale infecte. Sunt mafia, sunt morți. Mi-a apucat jos, mă plimbe ăștia. Ah, ce-am răcrit, bă. A avut bă ăsta, Hai sus. 4 curse cu membrii mei pe tărf, jur. mă, Gunci, am minut să te arăt un combat frumos. Că de ce tu că mă lipsește? Te treci Iar drumul. ăsta cu combatul, mamă, ce rase tiripiate de mai multe primate căcate la curbișate. Mă, ca să gândiți ce? Haideți toți aici. Bă, li se mai zice și rasa Stroiescu. Stroiescu, Adrian Stroiescu. Îl pupă în cur pe Băsescu. Oh, Are chelia lui Ceaușescu. dacă Ceaușescu nu era chiar. Mă rog, nu mai contează. Da, eu fac curse cu căjul pe tărf. Oh, ia uite, vin fanii, autografe cu acum. Tot victimă. Ăsta are de Oh, fanii mei, fanii mei. Mamă, ce perete dă Vescan. Gunci, nu scap de rifla mea. Mamă, ce slab. Am de căjul. Vescan nu are copaci. Și prost că stăteam în spate la un copac. Bă, tu tragi Că au rupt în două. Da, îi dau 3 mine mai al 4-lea, ești nebun la cap. Nici la ruar pierdut. Eram Tarcan cu răzbanul. Ah, lol. Dau 3 mine mai al 4-lea, să ne întâlnesc. Așa ceva n-am mai văzut. Eu fac Dacă nu rally. ți-am scor mic, nu-i bine. Bă, ăsta, bă, Edi, bă, dar dacă vii cu Ca ăla un aici, minus 4 până mă. Salutare, bă! Lăsați, bă, odată, bă, că mă omoară Yasuo ăla. îmi dă SMS-ul unul, îmi dă Bine, SMS-ul frate, unul, aud suflete. Da, Hasaki. Ce nume are ăsta, bă, aud suflete, și că salut, ești? Mamă, cum a fost. Mamă, Crisuse cu killurile. Bă, ceva nou pe server. O, de mi-e pe căjul. Acolo-i. Bă, mafie, hai mă pe 39. S-a dus bateria de telefon la exact. Dar mai așteaptă. Așteaptă-i! Oh, mamă. Nebunit de aici. Bă, că stai bă și tu. Spus gura, mă. Behind you, man. Incendiu. N-am niciun chef de probe astăzi. Bă, jumătate de intro s-a făcut în 2 ore, bă! Bă, dă-i să le scrii și dă-i contul lui Deadly. Mamă, băi, dar vă e frică, mă, să intrați câte unul, mă, că vă căcați pe voi, mamă, ce e aici, să nebunesc. Bă, Ia Gunci, ai uite, ceva content de viață să Mamă, mă. câți bani am, mamă, câți bani am. Guși, bă, na, vă întreabă cineva pe Killover? Nu.
Da, stai că nici nu l-am deschis azi. Bă, Colosale, ce cont, ce le știu, ce chestie? Mamă, bă, dacă îți vor autografe, băi. Cam mulți, mă. Am spart eu cu Ken un cont de level 63. Mamă, sunteți buni, mă. Pe ce, pe ăsta dai are Ken, mă, în Master Track? Da, mă, Ce are, motor? Bă, mi-ați spart păcășul. Mafi, marș aici, marș în parcare. Bă, Mafia, ai găsit ceva acolo? Mi-a spart păcășul. Bă, O Chris, zis eu unul vino că-l și doare mă. capul și dacă... BLS. Dai contul lui Dedi. Eu zis că-l doare capul și s-ar putea să te leie. Bă, mi-a spart rata la păcășuri, Fadi! E Joaquin spec pe Eu- și face că fac bine să dai contul Dedi și te pămânci că vreau eu să joc, bă. Hai, fă-mi rost. Joaquin vrea cont. Uite, Mamă, să știu ce le dau. Da, mi-a bubuit și... Eu mă să-i dau să vezi, bă, de când vârâ tu contul, băi. Mă. Ulu. Ce mai zici, bă, Hunci? Ce să zic? Bă, Colosale are 2 puncte în față, mă. Mi-au bătut. Vedeți, mă, Fani. Hai, Fani. Pe DMG Informer când dă Sedna. Bă, haideți, bă, unde, mamă, mă, numai eu cu Mihai suntem aici, ești prost? Să mor tu. Gabo, rapid. Stai, berebe. Doamne, bă, ce Bă, proste! Doamne, ce... Mamă, nu mai joc, nu le știu. Nu mai are. Ia uite, mă, mamă, ia uite, bă, câți fani vor aici. Vor oamenii să vină să le dăm autografe, mamă. Opa, Hristos a înviat. Hristos. Bă, de unde trage ăsta? L-au luat. Cine mărturie asta, mă, Sebastian? Când va pula în familia lui? Dă-i frate lui Sedna că e lău. Dacă l-a bătut Sedna mă... Hai de capul meu, ne bate la pământului să-mi tragă la v-a cap. bătut Armin Tsunami. V-a bătut singur și ați fost 2. Da, păi eu pe low, îți dai seama, mi-a dat un glonț, am Da, murit. bă, Mac, nu zis la nimica? Nu zis Nica. O zis că dă contul, că doare capul, dar bă, că nu mai răspund nici, n-am întrebat. Căci că nu, zic că nu ți-l banează, bine, dacă nu mai joc îl dau, dar bă, că M-am nu mâncat pe joc, mine în curs să-i bag pe toți cu care dau Nu, test. bă, ce faceți, bă? Eu ce fac? Eu am scos 3. Și l-am lăsat la 11 Sedna. Și fac și un post, cred că mi-a făcut pagul. Nu bla bă, la cu foc în marș. Ce? Ce? Bă, sunt mai 3 parcare. Crisus, dă-ți dau gât. Aha, era pe parcare, mă, prostule. Go, Crisus. Bă, Exafi. Ajută-mă Exact, cu nu mai ăsta. are bateria telefon. Nu mai are cu ceva. Parcarea aia mare, 39. Față. Mare fan. Cine a agunci ăsta? Mamă, o luat Arcam Best. Să-l mă morți lui că vă fac. Aoleu, eu băgat pe toți aici. A, îi scoți ușor de aici, dar du-te parcare. Eu uit Ia scos parcare. parcare. Da. A, Bă, dar și câțiva pe 69 pierd și nu ajunge... să coboare cu zăină după puncte. Eu m-am pus sus ca aici ai poziție. Bă, Mafi, dar unde s-a băgat ăia, mă, la DMV? Gen. Da. Să acolo, să mă văd de pe niște. Doamne, bă! Nu știi să pui ăsta, nu știu. Nu știe, eu pus prost. I-am dat la Ia 1 să parcare. Era să dau eu febere, ești prost. A, dă Bă. delfinul. Alo, bă, ce cu ăștia, bă, că mă trag de fiecare dată dacă iau lider. Du-te, mă, Poți. de cea că nu e. Pe aia ai plecat.
Hai mă, nu va de Ada, o să-mi dea spawn. Da. Vorbește cu Joaquin cât dă el. A, dar chiar bă cu Joan. Bă, nu. Mamă, ce nabi. Mamă, băi, Colosal este chiar prost. Bă, dar n-am pula, de ce mai stă cu aia? Nu m-a fi dacă el ia ors în continuu. Oare Și în de- pula mea în de- paștică? Dați-mă, dați, scoateți-l din mafie în pulă, mă. Și cum vrei să scoată? Nu știu, până e un motiv în pula mea, cică parola ca... Ce pula mea, mă? Eu am avut plus 8 la ori. Bă, până nu intră la free group, eu nu mai intru, mă. Dar cât ori s-o luat ăla? Cine Uite, mă, șapte? păi el nu mai îl vedea pe Chilis, mă, mâncat de-asta de tău. Hai mă, cu un hit. Ești mă, târpă. Next 27. Stai un pic, colat, rușii fail. Ăla, rușii fail. Știu. Mai era dă-mă vă. Bă, să ne ducem spre MV? Până nu dă la free group, eu nu mai intru, mă. De cine ăla mă, work? Du-te, mă, de aici, mă, îi spune lumea să dea free group, pe paletă de... I-am scos dă-mă vă. Ala, A, bă, bă. câte la Edi, bă. Dar nu e primul Minus ăsta, 7. Cine are- luat, mă? Bă, cine m-a pus pe mine să bag tot ce trece la test teoretic? Că ăsta are AK-47. Ce, bă? Nu știu, bă, că e bună arma. De lang, bă, și are membri proști, futu-vă în gât, băga mea și pula în familia voastră. De secunzi. Ce turci, bă? Dar pista poate să-l dea, mă, pe... Nu știu. Ah, te-ai Crisus! dus. Cristi, ce-ai făcut, bă? Ce ai făcut? Ce ăla, bă? Și că faceți chile nu e cu data, am înțeles. Ce ăla, ce ăla? Bă, Crisus, i-a arătat pe rest, bă. Fă cerere de-am bani. Aveai Bă, ce filmarea? calm, bă, ce calm a fost Crisus, am filmat.